continuă să plece profesorii din sistem. Avem tare multe școli unde, de exemplu, profesorul de educație fizică face, predă și chimia și biologia. Ceea ce parcă nu mi se pare normal. Nici în Sovietski Soyuz nu era așa ceva. După război. Da. Deci, cum rezolvați problema asta și cât? Pentru că eu nu văd mișcări palpabile din partea ministerului sau nu văd îngrijorat pe acest minister de această problemă. Ministerul e îngrijorat de două probleme majore, una dintre care este deficitul de cadre didactice. Noi, din cifrele care le avem, vorbim despre un deficit de circa 7.000 de cadre didactice în sistemul nostru. La moment, deficitul se acoperă printr-o suprasarcină pe care o îndeplinesc celelalte cadre didactice, lucrează pe normă jumătate, o bună parte dintre ele. Bine de știut în același timp că 30% din cei care lucrează astăzi în sistem sunt pensionari, respectiv probabilitatea ca deficitul să devină și mai acut în următoarea perioadă este semnificativă, pur din motive demografice. Și atunci? Noi avem câteva intervenții pe care le facem, dar trebuie să înțelegem că problema este una serioasă, sistemică și care o să ia ceva timp ca să o rezolvăm și o să necesite inclusiv decizii mai puțin ușoare privind reorganizarea sistemului. De principiu, aspectele salariale sunt importante și aici există o majorare care o să se producă de la data din 1 ianuarie de 15%. E un efort de 1,6 miliarde pe care îl facem. Uh-huh. Bineînțeles că odată cu creșterea economică o să mai reorientăm resurse spre educația adițională. Acum asta o să fie categoria care o să beneficieze de cele mai mari majorări. Noi am oferit alocații unice în octombrie. Lumea continuă să le primească de către 5-3 mii de lei pentru cadrele didactice, cadrele auxiliare din instituțiile de învățământ. Pentru tot sistemul au beneficiat 101 mii de oameni. Uh-huh. Jumătate de miliard de lei s-a oferit recent. S-au majorat sporurile pentru performanță, pentru cadrele didactice, care în unele cazuri au mai adus încă 500-600 de lei pe lună în cuantumul salarial. Adițional, oferim formări continue, gratuite pentru cadrele didactice, recalificări gratuite pentru cadrele didactice. În ultimele 4 luni am investit vreo 10 milioane de lei în formare și recalificare a acestora. Am dublat bursele la pedagogie. Recent, în ultima ședință de guvern, pentru ca să încurajăm mai mulți studenți să vină la pedagogie, urmează anul viitor să majorăm indemnizația pentru cei care merg în instituțiile de învățământ după absolvire de la 120 la 200 de mii de lei. Foarte important pentru cadrele didactice e procesul de debirocratizare și săptămâna viitoare vom aproba primul pachet, deci vom simplifica lucrul ăsta birocratic al profesorilor care îi apas foarte mult ca să lăsăm mai mult timp să se ocupe de copii și nu de hârtii, cum spunem noi. Deci intervenim pe toate dimensiunile, dar ca să înțelegem dimensiunea problemei, datele sunt următoarele. Deci avem un deficit de 7.000 de cadre didactice, absolvesc 1.000. Din aceștia, circa 200 ajung în școală. Deci în condițiile când noi avem acest deficit enorm și un număr atât de mic de studenți care aleg până la urmă să ajungă în școală, problema este una într-adevăr extrem de mare și este o îngrijorare majoră la minister acest subiect de fapt. De asta și încercăm să intervenim și pe partea salarială și pe atragerea tinerilor specialiști și pe atractivitatea profesiei. Prestigiul profesiei pedagogice contează foarte mult. Noi suntem într-o plină campanie de promovare a profesiei pedagogice. De asta și zic mesajele publice legate de subiecte dureroase care există în sistem, ele trebuie să existe, dar trebuie să existe și o recunoștință și o apreciere a lucrurilor bune. Noi avem rezultate bune la olimpiezi, noi avem școli care reușesc să facă performanță, noi avem profesori care schimbă destinii și asta la fel trebuie să apreciem, pentru că contează și acest mesaj pentru viitorii profesori, pentru că vrei să vii într-o profesie care este apreciată și respectată în societate. Și financiar, și ca statut, și că de principiu se vorbește de bine despre profesia asta. Deci, cumva, pe toate aceste dimensiuni încercăm să intervenim. În același timp, trebuie să înțelegem că deficitul e generat și de rețeaua pe care noi o avem, într-o oarecare măsură, cel puțin. Pentru că atunci când tu ai o instituție de învățământ cu 10 copii, tu și pentru acei 10 copii trebuie să ai profesori de matematică, fizică, chimie, biologie și așa mai departe. Chiar dacă șarja lor didactică este mică, dar oricum ei trebuie să existe. Respectiv, există și o corelare între deficit și modul în care este organizată rețeaua. Așa că tot ceea ce încercăm noi să facem pentru a stimula părinții să meargă în instituții de învățământ mai bune, și noi o să avem aici un pachet întreg de măsuri anul viitor, investim în 35 de școli, într-o rețea a școlilor model, în rândul școlilor mari,
care mai pot absorbi copii până la 2 milioane de euro în fiecare. Avem deja 20 de milioane securizate, mai căutăm 50 de milioane, dar o să începem lucrările în primele 5 școli anul viitor. Oferim o alocație pentru toți părinții care învață acum, au copii în școli mai mici de 50 de elevi, pentru ca să aibă oportunitatea să meargă într-o școală apropiată. Procurăm 70 de autobuze anul viitor și suntem în discuții pentru a oferi prânzuri gratuite pentru copiii care sunt transportați. Deci noi încercăm să mergem pe această abordare stimulativă, da? În care să încurajăm părinții de sine stătător să ia această decizie. Noi nu o să intervenim pe rețeaua școlară, pentru că noi nu gestionăm rețeaua școlară. Rețeaua școlară e gestionată de către consiliile raionale. Ei decid să reorganizeze școala, să o transforme în filială sau nu. Deci decizia este la ei, chiar dacă noi achităm. Noi plătim bani din bugetul de stat, dar consiliile decid câte școli au și ce fac cu ele. De asta noi mergem pe abordarea asta stimulativă, unde încercăm să ne adresăm direct părinților, copiilor și să încurajăm să facă această tranziție de sine stătător. În egală măsură am spus și o să spunem în continuare, ținând cont de deficitul mare pe care îl avem, noi nu vrem să pierdem niciun cadru didactic. Dacă avem un cadru didactic într-o școală cu 5 copii care vrea să continue să lucreze, chiar dacă acei 5 copii mâine decid să meargă 5 km până în satul apropiat pentru că școala e mai bună, noi suntem gata să-i plătim adițional, să le oferim transport, deci să-i păstrăm în sistem, pentru că este mare, mare nevoie de toți cei care sunt astăzi deja implicați. Dar, în același timp, trebuie să utilizăm, să asigurăm, în primul rând, acces copiilor la educație de calitate. Și, din păcate, în școlile mici, din ceea ce arată și rezultatele la PISA, ceea ce arată și rezultatele la BAC, ceea ce ar arăta și rezultatele la clasa 9, dacă noi am avea rezultate obiective la clasa 9, este că în școlile mici și performanța educațională este redusă. Da.